putea să fie unul dintre fotbaliștii de top ai României, dar Dumnezeu a avut un alt plan pentru el. I-a sacrificat picioarele, dar i-a salvat cumva sufletul. Drama lui a impresionat milioane de oameni, iubitori de fotbal și nu numai. Dar dincolo de asta, cel mai tare impresionează cum reușește să-și transforme drama într-o adevărată provocare. La aproape 11 ani de la accidentul care i-a schimbat destinul, țintuindu-l într-un scaun cu rotile, Mihai Neșu e un alt om. Iată-i lecția de viață. Fără Dumnezeu, din experiența mea ultimii 10 ani, mi-am dat seama că e greu să răzbești. Omul, când îi merge bine și așa, uită foarte repede de Dumnezeu, fără de care practic nu poate să facă nimica, dar mă bucur de acest accident al meu, chiar dacă la început a fost foarte greu, fiindcă mi-a deschis mintea și sufletul să văd practic adevăratul drum pe care trebuie să mergi și pe adevărații, să zic așa, tovarăși de drum, Dumnezeu, Sfinții. E unul dintre oamenii aleși de Dumnezeu. Așa îi place să creadă și nici n-ar putea fi altfel. E omul care a înțeles că a primit o lecție, doar ca să se schimbe pe sine și să-i schimbe pe alții, să se ridice pe el și pe cei din jur. Fiind sănătos, dar cu mintea strâmbă, e foarte greu, ajungi în prăpastie, cum ar fi. Și atunci mai bine să ajungi într-o groapă mai mică și să te ridici să nu ajungi în prăpastie, că de acolo nu prea mai ieși. Să fii sănătos, dar cu mintea strâmbă, sau să fii imobilizat într-un scaun cu rotile pe viață, dar să fii pe un drum drept și să nu te plângi, ba din contră, să fii fericit. Câți dintre noi ar putea să facă asta? El a făcut-o și ne dă o lecție de viață de care poate mulți avem nevoie. La 10 ani de la accidentul care îi schimba destinul, Mihai Neșu e alt om. Mai blând, mai împăcat cu sine și cu Dumnezeu. Îl găsim undeva la câțiva kilometri de Oradea, pe șantierul Centrului de Recuperare pentru Copiii cu Dizabilități. Aici își construiește visul. De la începutul iunie construim nou complex de recuperare pentru copii și tineri cu dizabilități neuromotorii, aici în afara Oradei, la 8 kilometri. E un complex nou, care noi considerăm că e foarte necesar pentru copiii cu dizabilități să aibă șanse mai mari la terapie și plus, fiind în regim caritabil, să le dea posibilitatea părinților să își permită să vină pe termen nelimitat la terapie, să nu le oprească și să poată să crească șansele copiilor de a face recuperare. E un proiect care noi am început să-l gândim de prin 2018, așa, având experiența centrului actual, ce au observat terapeuții, ce am observat și noi, eu, Iulia, directoarea fundației, și am considerat că trebuie aduse multe îmbunătățiri la centrul actual și mai ales multe terapii în aer liber, și de aici ne-am gândit să facem centrul actual și, după cum puteți vedea, deja avem două clădiri ridicate la roșu, aproape nu-s cu geamurile puse, dar în rest deja sunt ridicate și bisericuța și clădirea centrului. Avem fundația cazării aici ridicată, aleile și parcările, deja infrastructura făcută, deja am început să punem bordurile. Când se preconizează a fi gata acest proiect? Păi dacă mai strângem, mai ne lipsesc cam 1.800.000 de euro din ce credem noi că avem nevoie. Dacă reușim să-i strângem până în vară, poate de Crăciun reușim în mare parte să facem inaugurarea noului complex. Sperăm să reușim să ne ajute oamenii ca și până acum. Aici, în dreapta și în partea cealaltă, vestiare, copii care au intrat după direct în bazinul de hidroterapie. Cam câți copii vor putea să... Păi noi la centru actual avem cam 80-90 de copii care vin constant. Deja cred că peste 130 de copii ne-au trecut pragul. Și aici probabil o să încercăm undeva dublu, să sperăm să reușim să ajutăm. Nici nu putem foarte mult, că e important să oferim calitate și la câți copii cât mai multe terapii, adică nu să cât mai mulți copii, dar pe termen scurt, cum ar fi. Adică...
E modest, cu un chip care nu prea mai aduce cu fotbalistul de acum 10 ani, ci mai degrabă cu sfinții din icoane. Mărturisește că și-a schimbat locul într-un gest de prețuire pentru relația specială pe care o are acum cu Dumnezeu. Eu mulțumesc Dumnezeu pentru tot parcursul vieții mele, bine de când m-am născut, că toate întâmplările au avut rostul lor, dar în special pentru ultimii, să zic așa, 4-5 ani, în care practic viața mea după accident, după primii 5 ani de accident, s-a schimbat în bine foarte mult și din punct de vedere sufletesc, dar și fizic, că nu pot să zic că sunt mult mai bine decât acum 5 ani. De 5 ani a reînvățat să trăiască, altfel decât își imagina vreodată. După alți 5 în care și-a căutat drumul, și-a încercat să înțeleagă de ce tocmai el trebuie să ducă crucea asta. Da, a fost așa gânduri, că na, te saturi, că ți-e prea greu, că nu mai știi ce să faci. Dar mereu a apărut așa o portiță când simțeai că nu mai poți, prin care Dumnezeu te scotea și te aducea pe un drum pe care iară creștea speranța și nădejdea în perioade mai bune, mai liniștite, mai ales din punct de vedere sufletesc. Că dacă reușești sufletește să te liniștești, atunci toate sunt mult mai ușoare și problemele fizice și de sănătate. Nu mai este așa, să zic așa, nu te mai afectează așa de tare. Ne întoarcem în timp, în mai 2011. O zi de marți cu trei ceasuri rele, cum zice gura lumii. Aceea era ziua în care destinul lui Mihai Neșu avea să se schimbe total. Dintr-un om puternic, pe picioarele sale, viața avea să-l îngenuncheze și să-i arate drumul drept, spune el. Se întâmpla la un antrenament, într-un duel în care s-a ciocnit cu un coleg, în timp ce amândoi urmăreau mingea. În urma accidentului, Mihai a rămas instantaneu paralizat. A stat o lună în spital, apoi luni la rând în centre de recuperare. Medicii îi dădeau șanse foarte mici să se mai miște vreodată. Și totuși... Mi-amintesc, sigur că... La un antrenament? Mi-amintesc. Da, era la un antrenament chiar pe sfârșitul antrenamentului. Era, nu mai era mult. Așa s-a întâmplat să fie. Acum, chiar dacă la început toată lumea zicea că blestem, că nenorocire, că nu știu ce, dar s-a adeverit că... Prin ce s-a întâmplat în ultimii ani, a avut un sens tot accidentul. Tu chiar ești o lecție de viață prin ceea ce spui. Păi mulțumesc Dumnezeu că m-a ajutat să, practic, să înțeleg rostul accidentului, practic rostul oricărui lucru. De fapt în lume nu există lucru rău, dar noi având așteptări și idealuri avem practic alt design al vieții noastre. Da. Și atunci când ni se întâmplă ceva care nu e în planul nostru, ni se pare că nu se face ceva rău, dar practic orice rău are rolul lui și nu e rău până la urmă. Că dacă iei rău partea de folos, atunci practic tot ce se întâmplă e bun. Cred că omul când nu trece prin greutăți, crede că poate orice și că e invincibil și... că poate să rezolve el de unul singur orice și neavând greutăți mari până atunci, practic viața mea s-a desfășurat, să zic așa, într-un ritm destul de, adică așa, ușor, adică de la copilărie am ajuns destul de repede, practic, la fotbalist profesionist cu un salariu destul de mare față de media normală a oamenilor și aveam tot ce vreau și nu prea înțelegeai ce înseamnă greutățile. Și atunci, prin accident și întâlnindu-mă cu o situație neprevăzută care nu știe ce să faci... Au fost ani grei în care a încercat să-și accepte soarta, să înțeleagă. Și de parcă nu era suficient de mare suferința, la câteva luni după accident, soția decidea să îl părăsească. Apoi, în 2014, la numai câteva luni distanță, fotbalistul avea să-și piardă ambii părinți, mai întâi mama și apoi tatăl. Gândul că fiul le va fi țintuit tot restul vieții într-un scaun le aducea sfârșitul. Dar nimic din toate astea nu l-au doborât. Nu puteam accepta situația în care ajunsesem și, practic, gândul la viața mea viitoare nu era bun. Nu vedeai nimic ca bun. Nu vedeai nimic, da. Adică nici nu mă gândeam că o să ajung eu să am un centru de recuperare cu atâția oameni sau în jurul meu care mă ajută, practic, în fiecare zi să fac orice, să nici nu simt că sunt paralizat. Să am ața copii pe care să putem să-i ajutăm, să le oferim terapii și eram trist, nu vedeam lucrurile astea. Acum singurul sprijin pe care îl mai are e sora mai mare. Ea e cea care i-a rămas alături și nu l-a abandonat.
sora mea, având în el și diferența de vârstă, dar și dragostea care mi-o poartă de când m-am întors în țară și faptul că e lângă mine, stă cu mine și are grijă de mine zilnic, e practic mama mea de acum și mă ajută foarte mult. Zilnic ea mă pune seara în pat, doarme cu mine, îmi dă seara să îmi pune să mănâncă, dimineața mă ajută să mă îmbrac cu o doamnă asistentă, tanti Mariana, care și ea de 7 ani, de când m-am întors în țară, vine zilnic să mă ajute. Fiecare zi e o luptă câștigată și în spatele fiecărui gest, oricât de firesc ni s-ar părea nouă, stau ani de muncă, de ambiție și terapie. Mihai a avut nevoie de 10 ani ca să și poată mânca singur cu mâna dreaptă. Da, păi eu fac terapie la centru actual de luni până vineri, de la 3 la 5. Sâmbătă fac acasă, două ore jumate pe zi și păi bine, adică față de acum 10 ani e mult mai bine. Și totuși, în toată lupta asta, nu e singur. Îi are alături pe oamenii care l-au iubit și îl iubesc, chiar dacă îi sunt niște străini. Gigi Becali, de exemplu, a făcut un gest de milioane pentru fostul fotbalist. Omul de afaceri i-a achiziționat un autoturism cu care să se deplaseze. Cine a Gigi? Ne-au plătit mașina și mașina s-a găzut afară. Deci mașina de afară este mașina cumpărată de domnul Becali. Da, e cumpărată de el, da, 54.000 de euro. Foarte frumos. Și a fost o surpriză foarte bună, că mașina mea care mi-am luat eu imediat după accident, care m-a ajutat foarte mult, tot a început să aibă tot felul de ibe și ne-a Gigi imediat s-a arătat dispus să o plătească și atunci l-a sunat să-i mulțumesc și și-a arătat disponibilitatea și vis-a-vis la proiect, să ne ajute dacă cumva ne împotmolim și au zis să sunăm. Da, normal că nu deranjăm acum să sunăm în continuu. Sunt convins că o să ajute. Eu am avut o relație foarte bună cu Nea Gigi, chiar dacă mă mai răzvăteam așa că era simpatic, zicea că la bani eu făceam cel mai urât când era vorba de bani, dar Nadigi e un om cu suflet mare, care știm și se vede că e o luptă continuă pentru mântuire și o luptă continuă cu, să zic așa, să devină un om mai bun și continuu, să zic, luptă ca noi toți, omul vechi cu omul nou. Deși imobilizat într-un scaun cu rotile, Mihai Neșu merge mai departe. N-are timp și nici motive să se plângă. Dumnezeu i-a sacrificat trupul, dar i-a salvat sufletul, spune el zâmbind. Când nu e la recuperare, e pe șantier, să vadă cu ochii lui cum i se conturează visul. Păi e cea mai mare bucurie a mea, fiindcă după accident, fiind în recuperare în Olanda, la centrul de recuperare de acolo, de la Utrecht, am văzut ce condiții au copiii din Olanda și atunci mi-a venit prima dată gândul dacă vreodată voi ajunge înapoi în țară, să încerc să fac și eu un centru cât de mic să pot ajuta câțiva copii, dar nu mai mi-am imaginat niciodată că o să avansăm așa de mult și o să avem, să zic așa, posibilitatea și energia și resursele umane, că e nevoie de mulți angajați și mulți bani, să reușim să ajutăm așa de mulți copii și acum nu pot fi decât foarte bucuros și, să zic așa, cu speranță, ceea ce vreau să aibă și ei, că terapiile care le aducem sunt practic cele mai căutate în toată lumea de către părinții copiii cu dizabilități și să avem nădejdea cu ajutorul Dumnezeu dacă lucrăm și cu dragostea care le oferă terapeuții, că se vor face progrese cât mai multe și părinții vor fi, să zic așa, bucuroși, copiii, ei oricum sunt bucuroși, că ei suflete curate, ei indiferent cum însă o bucurie care pe noi ne molipsește și aia ne dă, practic, prin aia Dumnezeu ne dă puterea asta să mergem mai departe și să încercăm să le oferim toate condițiile la cel mai înalt nivel ca să se simtă bine și să aibă șanse de recuperare. Într-un fel, odată cu ei, s-a ridicat și el. Îi place să adune în jurul lui oamenii cărora să le schimbe destinul, așa cum și l-a schimbat și el. Campion mondial la Counter-Strike. Da. Și la mai ce? FIFA. Ia. Bun, FIFA. Cu ce echipă joci? Face spectacol. Barcelona, normal. Așa, și aici o avem pe Sofie. Bună, Sofie. Curând a fost ziua ei. La mulți ani.
Și lucrează de mult timp la noi. De asta e terapia terasă. Am venit mai întâi în sala asta pentru că aici te aduce terapie intensivă. E o terapie pe care practic noi am adus-o în România în 2015, pe vremea aceea încă nu se făcea în România. Și care, din experiența noastră, dă cele mai multe rezultate cu copii cu dizabilități. Și asta e motivul pentru care la centru actual vin copii din toată țara ca să facă această terapie. Ciao! Aici suntem cu Eliezer. Eliezer! Sebiță. Sebiță. Și terapeutele Diana și Denisa. Eliezer lucrează la bandă de mers. Sebiță-i prietenul nostru, e vecin cu mine. S-a mutat din Târgu Jiu, special să vinice la terapii. Stă cu mine în gartier. Vicky! Hai că am auzit că trebuie să te vadă bunica. Ce? Nu vrei? Se spune că Dumnezeu nu-ți dă mai mult decât poți duce, așa și cu El. E convins că a primit o lecție din care învață în fiecare zi. Da, păi singurele momente în care mai simt asta e seara, când mă pun în pat, așa atunci primele ore mă simt așa de relaxat după o zi frumoasă în care am făcut multe activități, mă pun în pat și-s liniștit și bucuros că am reușit să fac multe lucruri care mi le-am propus. Viitorul complex de recuperare Sfântul Vindecător Nectarie va fi unul uriaș. Va avea o grădină senzorială, săli de așteptare, locuri de joacă adaptate, o clădire pentru familiile venite din alte zone, săli de kinetoterapie, de psihopedagogie și pentru logopedie. Fostul fotbalist Mihai Neșu a reușit să strângă peste 1 milion de euro din cei 3,5 milioane de care are nevoie pentru a construi centrul medical caritabil. Cei care doresc să contribuie la ridicarea complexului o pot face în continuare, trimițând un SMS cu textul CRED la 8844. Păi lumea poate fi alături de noi prin mai multe metode. Cea mai simplă e campania de SMS care noi am lansat-o în 1 decembrie 2019. Oricine trimite cuvântul CRED prin SMS la 8844 se abonează, ne doneze 2 euro lunar. Și noi avem deja 31.500 de abonați care ne ajută să plătim lunar aproape jumate 8, din... 8844. 8844 cu cuvântul CRED. Și în rest, bineînțeles, donați online, pe site, găsesc toate informațiile sau pe Facebook sau pe Instagram, Ianeș Foundation. Și firmele care au profit pot direcționa 20% din impozitul pe profit trimestrial sau la sfârșitul anului. Până acum ne-au ajutat foarte multe firme și, na, mai, cum am zis, mai ne lipsesc cu 1.800.000-1.900.000 de euro ca să terminăm tot la linie. Cu ajutorul Dumnezeu, probabil. Da, ajută Dumnezeu. Până acum am mers mult, mult mai bine decât ne așteptam noi, sau legat lucrurile așa de frumos și suntem bucuroși că am ajuns în anul 2022 în punctul ăsta. Acestea au fost subiectele. Pe ale dumneavoastră le așteptăm pe e-mail sau pe Facebook-ul emisiunii. Dacă aveți o știre pentru noi, vă așteptăm imaginile, pozele și informațiile relevante pe numărul de WhatsApp 0753 123 133. Dacă doriți să revedeți reportajele ediției, intrați acum pe astairomania.canalde.ro. Ne găsiți și pe Instagram la astairomania.canalde. Până săptămâna viitoare, nu uitați că avem o țară, România. Bucurați-vă de ea! Toate bune! La revedere!